MSC, da. Aici este sediul MSC pe stânga, asta îmi spune. Nu știam nicio, cu toate că am fost la Genova. Deci blocul acela înalt, zgârie noriul. Iar la stânga vedem faimosul far. Simbolul orașului. Este cel mai vechi far din lume, spune ea. Construit pe la 1100, prima oară. Dar cel de aici e de pe la 1400. Adică reconstruit. Este un muzeu acum, dar funcționează. Dând semnale și acum, după aproape 1000 de ani, pentru navigatori. Vedem aici, pe dreapta, acum. În acest moment, chiar dacă pare a fi o stradă comercială, și aici avem elemente de istorie antică. Este vorba de primul drum roman, numit Via Aurelia, și noi suntem chiar pe el acum, care a fost conceput pentru a lega Roma de Barcelona. Dar până la urmă n-a ajuns decât până la Marsilia. Dar a fost un proiect imens, pentru că la acea vreme romanii nu dispuneau de hărțile de care dispunem noi acum. Chiar și în zilele noastre zice că ar fi un proiect nu tocmai ușor. Până la al doilea război mondial, până aici se întindea, vedeți că e o biserică acolo, biserica Sfântului Teodor, pe stânga, până aici se întindea Genova. Și ce vedem de aici încoace s-a dezvoltat după al doilea război mondial, zona în care ne aflăm noi. După cum cred că știți, Genova are o origine foarte veche. Vine de la Ianua, care este un nume latin, care înseamnă chiar poartă sau ușă. Pentru că este o poartă spre mare, orașul Genova, dar de asemenea este și o poartă spre mare, pentru că, după cum vedem, orașul se află într-un amfiteatru de coline, așezat într-un amfiteatru de coline. Deci este un loc liber pe unde se ajungea spre mare. Se mai spune de asemenea că numele e legat și de Ianus, zeul antic care avea două fețe, iar în cazul nostru avem o față care privea spre munte și una care privea spre mare. Pe stânga vedem o biserică galbenă. Aici a ajuns cea de-a doua cale ferată din întreaga Italie, care lega Genova de Torino. Acum în stânga o vedem. Prima cale ferată a fost Napoli-Portici. Acum este nava noastră, care se vede bine pe dreapta acum, grandiosa. Și acum încet o să intrăm, să începem istoria Genovei. Genova a fost denumită și orașul cel superb, sau cea superbă, sau de asemenea orașul cel orgolios. Și făcea parte din cele 4 republici marinărești italiene: Veneția, Amalfi, Pisa și, desigur, Genova. Cele mai importante erau Veneția și Genova, care practic și-au împărțit Marea Mediterană. În Orient, Marea Adriatică a devenit domeniul Veneției, aproape că spuneau că este Mare Nostrum, Marea Adriatică, așa spuneau venețienii. Acum, unul dintre personajele cele mai importante ale istoriei genoveze era amiralul Andrea Doria. În 1530
și a construit această vilă din stânga. El a trăit. Și este un prim exemplu de grădină în stil italian. Uitați-vă în stânga acum. Amiralul Andrea Doria nu voia să locuiască împreună cu celelalte familii bogate în centru și a construit aici această vilă cu o grădină în stil italian. De aici. Dar marea ajungea la acea vreme până aici, erau păduri și zone cultivate, câmpuri cultivate. Înăuntru se află Fresce, de Perin del Vaga, care a fost unul dintre elevii lui Rafael Sanzio. Imaginați-vă că la acea vreme aici erau numai păduri, numai câmpuri cultivate și foarte aproape se afla marea. Până la sfârșitul secolului al XVI-lea nici nu exista ideea aceasta de grădini, ci numai de câmp cultivat. Acest trend al grădinilor italiene a început în secolul XVI-XVII. Și acum trebuie să ne întoarcem puțin în timp până în anul 1100. Chiar după căderea Imperiului Roman, care s-a întâmplat în 476, Imperiul Roman de apus, Genova a continuat să-și păstreze o anumită importanță datorată poziționării sale și faptului că se află aici un port. Deci a devenit ceea ce se numește o comună liberă, un oraș liber și mai târziu o republică. Aici pe stânga este Palatul Cavalerilor. Ne aflăm în perioada celei de-a treia cruciade în Țara Sfântă, da, Ierusalim. Pelerinii, negustorii, toți dormeau aici în clădirea pe care o vedem în stânga și se îmbarcau de aici pentru a merge în cruciadă. E vorba de secolul al XII-lea. Atunci când s-au întors aici, au adus cu ei cenușa Sfântului Ioan Botezătorul, corpului Sfântului Ioan Botezătorul, și au pus-o chiar aici, în biserica pe care o vedem în stânga. Însă acum se află în catedrală. Aici, pe dreapta, este muzeul dedicat mării, care se numește Galata, pentru că, după cum știm, există un faimos cartier la Istanbul, Galata, care a fost fondat de genovezi. Iar aici avem o parte este o parte a vechiului arsenal al Republicii Genoveze. Pe stânga era un curs de apă înconjurat de o pădure în zona din stânga, nu era nimic la acea vreme. Un fluviu cu apă potabilă. Acum o să intrăm în zona vechiului port. Acum, aici, zona aceasta a fost reorganizată astfel încât aici se țin concerte, oamenii ies seara să ia cina sau să se amuze și se poate vizita chiar și acest submarin pe care îl vedem în dreapta și care e o parte a muzeului Galata. Iar aici, chiar aici se află, în dreapta noastră, Universitatea din Genova, Facultatea de Economie Maritimă. Iar școlile nautice se află chiar aici în port. Acum vedem submarinul despre care ne vorbi Cristina pe dreapta, uitați-l aici. La stânga se văd grădinile Palatului Regal. Uitați-vă la palmierea aceea din stânga, acolo este Palatul Regal, o să-l vedem probabil și din altul. Era o reședință a casei de Savoia, care domnea în Piemont. Aceasta este o zonă a centrului. După amiaza,
după amiaza poți să vii aici ca să cumperi direct pește de la aceste mici nave de pescari pe care le vedem în dreapta. E molto facile per noi perché anche noi parliamo. Sì, però noi non sappiamo nemmeno, ma io dico italiana. Non è difficile per noi. Forse è scritto un po'. Allora, adesso siamo verso il porto antico. Și acum ne îndreptăm spre vechiul port. Per farvi capire quanto era più vecchio Genova, perché antica, Și acum o să înțelegem cam cum stăteau lucrurile în vechea Genova. in questo hotel c'era una colletta. Chiar aici, în dreapta, în hotelul, vedeți că e un hotel în dreapta? Ci sono ancora sotto, coperti dal vetro, gli antichi muri romani del porto della città. Acoperite de sticlă, se pot vedea vechile ziduri ale portului antic al orașului, de pe vremea romanilor. Questa è la parte del porto antico. Aceasta e o parte a vechiului port, Del film dei pirati di Roma Polare. iar pe dreapta vedem o navă care a fost folosită pentru nava pirații a lui Roman Polanski și pe care au păstrat-o aici, ei aici în port. O să o vedem imediat. E vicino l'acquario di Genova. Iar imediat după aceea vine acvariul din Genova, foarte interesant de altfel. Uitați-vă la navă, pe dreapta. Questa costruzione mi sembra una nave, infatti si chiama nave Italia. Nava se cheamă nave... la construcțiune. Construcția. Construcția acvariului seamănă cu o navă și de aceea este denumită Nava Italia. Questa è una zona dove tanti hanno le barche. Mulți genovezi își țin aici iahturile și își petrec mult timp în această zonă. Genovezi e o zonă centrală, fostul port transformat în zonă de agrement. Chiar în fața noastră este Palatul San Giorgio, pentru că Republica Genoveză se numește și Republica Sfântului Gheorghe, San Giorgio. Qua è nata la prima idea di banca con i soldi e interessi. Aici s-a născut, în această clădire, s-a născut pentru prima oară în lume ideea de bancă unde se depun bani și pentru asta primești o dobândă. E Marco Polo, Iar Marco Polo nei giorni, ha scritto il milione. Quando era a scris faimoasa carte Milionul sau Cartea Minunilor Lumii, în care a descris călătoriile sale în China, chiar când se afla aici în China. De ce? Pentru că el era venețian și a fost făcut prizonier de genovezi. Genova și Veneția se aflau în război și l-au capturat și l-au adus aici. Și în închisoare a scris. Allora, dove siamo adesso si chiama Piazza Caricamento, Această piață în care ne aflăm se numește Piața Caricamento. perché qua arrivavano le navi, i bastimenti. Ce înseamnă caricamento? Înseamnă încărcătură. Deci, pentru că aici stăteau navele, veneau navele, E qua si caricavano o si scaricavano. și aici se încărca sau se descărcau, toate mărfurile se încărcau sau se descărcau pe aici, în vechiul port. Puoi andare. Face o prezentare foarte frumoasă, Cristina, nu-i așa? E qua si chiama Sottoripa, Iar asta se numește, ce vedem în dreapta, aceste arcade, se numește Sottoripa, adică și sunt tipic medievale, vedeți că ele sunt gotice, de altfel arce gotice, uitați-vă în dreapta că sunt gotice arcele. Si, si. Nu, să nu gotice. perché era proprio sulla riva. Pentru că era, aici era chiar râul, îmi spune. La riva arrivava Râul qua del mare. sosea pe aici. Allora, noi abbiamo la città medievale si chiudeva con due porte. Noi oggi andiamo a vedere. Erau două porți prin care se putea intra în cetatea medievală și le vom vedea pe amândouă. Ci sono la porta dell'Aquila e la porta di Sant'Andrea. Porta di Sant'Andrea, Sfântului Andrei, e la prima? Vacca. Vaca. Chiama porta Vacca. Poarta Vaca după numele familiei, pentru că în italiană vacă nu se spune vacă, ci altfel se spune, de mă miră și eu. E numele unei familii, Vaca. La pianta medievale della città di Genova è il più grande centro storico. Genova este are cel mai mare centru istoric al Europei. E della tipica pianta medievale Începând de la, uitați-vă în dreapta aici, la etajele tipic medievale, o să vedem acest lucru. è fatta tutta di strade, quei colini. S-au făcut niște clădiri înalte cu niște străzi înguste ca un labirint, pentru că nu au avut cum să se dezvolte decât pe verticală, dat fiindcă în spate se află munții, colinele. Che noi chiamiamo Caruggi. Acestea se numesc Caruggi. Qui a destra Acum la dreapta c'è la prima porta. o să vedem cea dintâi poartă a orașului, Vaca, E se guardate dentro si vede che inizia la strada stretta, proprio qua. și
chiar aici e poarta. Uitați-o în dreapta. Asta e poarta, aici pe dreapta. Porta de Vacca, scrie aici. Asta e poarta. Și de aici se intră în centrul istoric pe o stradă îngustă. Uitați-vă cât de înalte sunt clădirile. Pe aici se ieșea, iar aici era în afara cetății. Erau câmpuri, era pe stânga noastră, adică în Evul Mediu. Aceasta este piața Fecioarei, Anunțiata, adică Bunei Vestiri în traducere, pentru că așa se numește această biserică, dar zice că ne vom întoarce aici. E o biserică foarte frumoasă, cu frește frumoase. Un lucru important, este în stil neoclasic. Da, coloanele externe sunt în stil neoclasic. Sunt coloane ionice canelate, mai precis. Aici este vechiul, în dreapta, aici era vechiul ghetto locuit de evrei, deci, dar nu era închis, spre deosebire de cel, era numai o zonă în care locuiau. În Veneția, spre exemplu, ghettoul era închis. În Veneția c'era chiuso, numele... Eu lo so, Getto. Deci, numele de ghetto este numele deformat de evrei, pentru că ei vorbeau Yiddish, care era o limbă de origine germanică, și vine de la getto, jet, pentru că acolo s-ar fi aflat locul, sunt două ipoteze, unde se aruncau gunoaiele, sau alții zic că ar fi fost un loc unde se turnau metale. Deci vine de la getto, ghetto. Numai că într-o limbă germanică, cum este Yiddish, care are foarte multe cuvinte comune cu germana, a ajuns ghetto. Deci de acolo vine dialectul venețian. Acum mergem. Palatul Principelui făcea parte dintr-o listă de palate. Pentru că erau palate împărțite în mai multe categorii, ca un ghid de hotel. Și exista deci o listă cu toate familiile nobile și cu locuințele lor pe care le aveau din întreaga Europa. Și pentru a primi, pentru a caza, să spunem, familiile regale, palatul trebuia să aibă anumite caracteristici. Dacă vreți, este ca și o carte a ghidului Michelin din zilele noastre. Deci hoteluri de 5 stele, de 4, de 3 și așa mai departe. Familiile cele mai bogate au construit de-a lungul acestui drum pe care să-l vedem la dreapta, cele mai bogate palate, cele mai frumoase palate, aici pe dreapta. Se numește Via Garibaldi, pe odinioară strada Nuova. Uitați-vă la aceste palate pe dreapta, asta e partea cea mai caracteristică Genovei, unde se găsesc nenumărate palate bogate. Ține de UNESCO acum. Este recunoscută această stradă ca fiind una dintre cele mai frumoase din lume. Pe dreapta, undeva mai în față, se află chiar și primăria din Genova, adăpostită de unul dintre aceste palate, unde se găsesc tezaure inestimabile, de Rubens van Dyck, care a fost elevul său, vioara lui Paganini, numită Il Canone, adică tunul, pentru că Paganini era genovez. Când a venit regina Elisabeta la Genova, s-a cazat în palatul pe care îl avem în față, unde scrie Banco di Sardegna, chiar în față, care a aparținut familiei Fieschi Adorno. Chiar în față, o să rămână pe stânga, când o să mergem pe stânga va rămâne.
se va vedea la stânga, da? Pentru că noi vom face la dreapta. Așa că uitați-vă spre stânga cu toții, vă rog. Questa via qua sotto Iar aici, drumul ăsta care coboară jos, aici în dreapta, si chiama Lucoli, se numește Lucoli, dal latino lucus, de la lucus, cuvântul latin care înseamnă chiar pădure. per farla hanno tirato su il bosco gli alberi, Pentru a face această stradă, mai întâi s-au tăiat copacii, ma in fondo c'era il torrente, dar era și un râu acolo c'è ancora, și râul mai este și astăzi. infatti nei palazzi ci sono delle fontane e anche le piscine naturali. Și alimentează și acum fântânile publice și piscinele naturale E le fontane dei palazzi. din aceste palate. Sì, facciamo così. Di fronte abbiamo la piazza principale. Chiar în față este principala piața Genovei, pe care o vom vedea mai bine mai târziu, pentru că acum am impresia că mă face la stânga. Stați să vedem cum face. E invece a sinistra qua abbiamo il teatro dell'opera Carlo Iar aici este Carlo Felice, care este teatrul de opera al orașului. Chiar aici, acum va fi pe dreapta noastră. Ne vom întoarce în această piață. uno dei più importanti. Deci aici, pe dreapta, este Teatrul Carlo Felice, unul dintre cele mai importante teatre lirice din lume. Quasi completamente distrutto nella seconda guerra mondiale. Din nefericire, aproape pe de întregul distrus de englezi în al doilea război mondial, aici pe dreapta este. Totuși fațada a rămas cea originală. Il musico Il fantasma dell'opera Fantoma de la operă è ispirato a una ragazza s-a inspirat de la o fată, să vedem că nu știu despre che è asta, morta perché qua prima c'era un convento dell'Inquisizione ed è Care- morta in prigione in care a murit în închisoare într-o mănăstire care s-a aflat pe locul unde se află acum opera. perché dicevano Santa Stella. Și se spune că ar fi fost vrăjitoare. Qua siamo qui a Roma, Acum ne găsim pe Via Roma. la via dei negozi. Aici se găsesc cele mai scumpe magazine. E di fronte a noi abbiamo Re Vittorio Emanuele. Și aici este Vittorio Emanuele al II-lea, cel care a realizat unitatea Italiei, primul rege al Italiei unificate. Che noi, i genovesi, siamo sempre stati una repubblica libera. Genovezii au fost însă dintotdeauna o republică. Genova a fost o republică liberă și nu erau prea fericiți să facă parte din regatul italian al Sardiniei. A sinistra il palazzo del governo. Pe stânga vedem un palat guvernamental, palatul prefecturii, Con dei bellissimi affreschi. care are fresce frumoase, fresce externe. Dacă vă uitați, sunt niște fresce externe foarte frumoase pe fațadă și în interior sunt, dar nu prea poți intra acolo. E tra un po' a destra vediamo un'antica pasticceria che si chiama Mantini. Și pe dreapta o să vedem un vechi restaurant care servește paste, care se numește Mangini. Antichissimo. Este veche, însă face paste foarte bune, îmi spune ea. Acum o să o vedem pe dreapta. E si dice che sono così buoni i dolci che Și resta ancora aspettando se la spune că regina sunt Margherita. așa de bune încât o așteaptă și acum pe regina Margherita. E ancora dentro sta mangiando. Și care e înăuntru și mănâncă, zice. E o glumă. Ah, da. Voi sapete che la pizza Margherita si chiama così per la Pizza, regina. știți de ce se numește așa pizza Margherita, nu? Pentru că are cele trei culori italiene, adică roșu, alb și verde, știți? Da, se spune că regina Margherita ar fi inventat pizza asta. Da. Avete una guida bravissima. Grație, Dillo. grație. Diglielo in italiano. Zice așa că acum mă laudă pe mine, zice că aveți un ghid foarte bun. Nu, că am tradus înainte să spun asta, zice ea, practic, dar știam despre ce e vorba. Sì, andiamo al fianco. Grație. Adesso noi andiamo Acum o să mergem allora, verso una stazione. spre o gară. Treno. O gară. A Genova ne abbiamo due. Sunt două la Abbiamo Genova. altri, ma due importanti storicamente. Deci sunt două mai importante din punct de vedere istoric, dar mai sunt și altele. La stazione del Principe. Cea pe care am văzut-o mai devreme, stațiune de Principe, gara Principelui, care e vecină cu portul pe care am văzut-o, E una stazione che andiamo a vedere là che si chiama și Vignole. gara de aici, pe care o să o vedem de îndată, care se numește Brignale. Brignale. Hai să vedem cum face, că e o problemă cu circulația aici, să vedem dacă poate opri. Hai să vedem. Puțin aude și pe ambele. Și acum să mergem spre inima administrativă și economică a orașului.
unde se află birouri, întreprinderi, activitate, magazine, și școli și licee. Apropo, Margherita a fost soția lui Victorie Emanuele al II-lea, regina lui Victorie Emanuele al II-lea. De aici e, că asta cred că n-am spus. Ne face un tur foarte frumos, să știți. Cu ea lucrez foarte bine, ca și cu băiatul ăla din Valencia. La Barcelona a fost un pic mai trist. Băiatul ăla n-avea pic de pasiune, deloc. În 1936, sub dictatura mussoliniană, în acest loc, da, ne aflăm în momentul în care Italia avea un imperiu ridicol, cu Etiopia, Somalia și Libia, în toate orașele, ca mesaj subliminal, se transmitea acest mesaj de putere a fascismului, a Imperiului Italian, și s-au construit de aceea piețe foarte mari. Până în 1936, în această zonă, se afla un fluviu și câmpuri cultivate, unde se cultivau fructe sau legume. Și se vindea în piața orientală, piața estică, pe care o vom vedea după aceasta. Dar, pentru a da măreție, a oferi lustru acestei zone, pentru a face poporul să se simtă unit, puternic și așa mai departe, s-a construit, s-a îndepărtat de aici toată zona agricolă și s-a făcut loc acestei mari piețe, unde se adunau de obicei fasciștii în Genova, se reuneau aici. Gândiți-vă că veneau cu trenul și aveau în fața lor această enormă piață victorioasă, pe care, și o să vedem de îndată gara acum, se numește chiar Piața Victoriei, adică se numea. Și, mă rog, asta este Piața Victoriei. Și era și un arc al Victoriei din perioada Primului Război Mondial. Dar s-a pierdut în perioada celui de-al doilea război mondial acest arc de triumf. Iar Winston Churchill a spus, ia să vedem, italienii pierd războaiele ca și meciurile de fotbal și pierd partidele de fotbal ca și războaiele, a spus Churchill. Zice că nu era ceva ofensiv. Să nu uităm că Churchill era englez și acolo s-a inventat fotbalul, normal că asta este Piața Victoriei, acum pe dreapta. Uitați-vă, ma c'è anche l'arco, non c'è perduto l'arco. No, a fost o confuzie. Da. Nu arcul de triumf s-a pierdut, ci al doilea război mondial. A fost o confuzie când am tradus eu. Îmi cer scuze. Deci există. În această piață albă amintește un pic de Forum Roman Imperial din Coloseum, de lângă Coloseum. Ideea era aceea de măreție, de putere, de forță. Chiar în fața noastră avem
3 grădini cu caravele. E vorba de cele 3 nave ale lui Cristofor Columb, pe care le știm cu toții. Niña Pinta și Santa Maria, cele care... Pentru că Cristofor Columb s-a născut aici, în Genova. Și o să vedem și casa lui, sau ce a mai rămas din casa lui, mai precis. Cristoforo Colombo noi lo abbiamo un po' dimenticato. Ei l-au uitat un pic pe Cristofor Columb la Genova, Perché è vero che è partito dalla Spagna, pentru că e adevărat că el con i soldi mercanti el a- inglesi che vivevano in Spagna, a plecat, se zice, din Spania cu banii negustărilor genovezi care locuiau în Spania e l'appoggio della regina. și cu sprijinul reginei Isabela. Però la scoperta dell'America è più una storia spagnola che italiana. Dar cu toate acestea, descoperirea Americii e mai degrabă o istorie care ține de Spania decât de Italia. Cristoforo Cristofor Colombo Columb era un era totuși un marinar din Genova, un navigator din Genova. Perché quando arrivo lì Nu, păi ăsta e Corriere Espresso, e un... E al fondo, adesso andiamo a raccontare questa. Acum să povestim câte ceva despre ceea ce vedem pe fundal. C'è un liceo classico. Chiar pe fundal e un liceu clasic, în In față. Italia esiste una scuola classica În Italia există o școală clasică de studii, di latino, greco antico, de latină, greacă antică, filosofia, de filosofie și de cultură italiană. e molti politici e giornalisti Și mulți italiani hanno politicieni studiato. și ziariști italieni au studiat acolo. Ia să vedem dacă trece. A trecut. Si vedono nella caravella Santa Maria, Se vede și caravela Santa Maria, care e singura care a ajuns în America. come abbiamo visto nella via dei bei palazzi. Și așa cum am văzut acel bulevard principal cu multe palate frumoase, Garibaldi, La bandiera di Genova è bianca con Ah. la croce rossa. steagul Genovei este alb cu o cruce roșie. Ed è la stessa dell'Inghilterra. Același steag cu cel al Angliei. Bănuiți de ce, nu? E c'è una ragione storica. Este o rațiune istorică pentru care este așa. Genova molto forte era foarte puternică nel Mediterraneo. în Mediterana. E quindi i pirati attaccavano le navi genovesi. Nici pirații nu atacau de aceea navele genoveze, nici măcar pirații. Hanno affittato De aceea englezii la bandiera genovese au pur și simplu au primit dreptul de a folosi steagul genovez per viaggiare sicuri nel pentru a putea călători în siguranță în Mediterana. E anche pagavano l'affitto ai protagonisti nel 1780. 1780. Și au plătit închirierea aceasta pentru că a fost o închiriere până în anul 1780. Dreptul de a folosi. Asta e o istorie adevărată. L'inglese si chiama la bandiera di San Giorgio. De asemenea, steagul englezesc, care se numește steagul Sfântului Gheorghe. Queste sono le tre caravelle. Aici avem cele 3 caravele ale lui Cristofor Columb și 3 ancore mai jos, după cum vedeți. Fidato alla collina di Carignano. Și în spate este colina Carignano. Oggi noi andiamo su altre due colline. Noi vom merge însă pe alte 2 coline ale Genovei. E questa Acum priviți în stânga că se vede perfect Arcul de Triunf. Cine vrea să-l fotografieze, acum e momentul. Telefonii de așează tot. Uite, mama. Google. Toate poze. Ce zi important. Îl vedem foarte bine, inspirat din Băi, arcurile de triumf romane, va fi cele ale lui Constantin sau cele din sau ale Septimius Severus, cele din Forumul Roman, le știm. Din Roma. Te-ai supărat pe mine. Îți dau din experiență, îți spun din experiența mea. L-am făcut. Gata? Putem să mergem? Și pentru a ne întoarce la ideea steagului, de asemenea, englezii l-au cumpărat pe Sfântul Gheorghe, zice, între ghilimele, care a ajuns protectorul Angliei, astfel, el fiind și protectorul Genovei, după cum am spus. Și cum genovezii voiau să câștige bani, fără probleme, au vândut la bandiera di San
steagul Sfântului. E hanno preso un altro santo, Și au ales un alt sfânt drept protector al orașului. San Giovanni Battista, Sfântul Ioan Botezătorul e la nostra regina e la Madonna della Guardia. și regina orașului este Madonna de la Guardia. Notre-Dame de la Garde, cum se spune în franceză, dar Fecioara care ne păzește, despre asta e vorba. Există la Marsilia, Notre-Dame de la Garde, o biserică uriașă care domină întregul oraș și este aceeași idee de protectoare a marinarilor. E in una piazza della Vittoria dell'epoca fascista În această piață a Victoriei din epoca fascistă, non poteva mancare la sede della polizia, trebuia să se afle obligatoriu și sediul poliției, che controllava care controla tot ceea ce se întâmpla aici, toate mișcările din piață. Și iată, în dreapta avem sediul poliției. Chestura este, după cum vedeți, pe dreapta, construită tot în epoca aceea. Tot ceea ce vedem aici datează din epoca musoliniană, epoca interbelică. Adesso andiamo verso il mare. Și acum ne îndreptăm spre mare. Andiamo nella parte della città. Una piccola nota geografica. Și acum o scurtă notă geografică, îmi spune Cristina. Liguria. Ne aflăm acum în regiunea Liguria. Liguria contra Union è una unione tra la Costa Azzurra e la Toscana. Liguria este zona care face legătura între coasta de Azur, aflată în Franța, și Toscana, care aflată mai la sud, în stânga noastră, deci, Come un arco. ca un arc. Adesso noi andiamo verso est, Acum noi ne îndreptăm spre est, più o meno verso la Toscana, așadar în direcția Toscanei. dove a 30 de chilometri de aici se află Portofino. La 30 de kilometri de aici se află Portofino, E andiamo care verso- face parte din Toscana, No, no, Portofino è di Genova. care face parte din Genova, scuzați. Toscana è circa 120 km distanza. Aha, sunt 120 de kilometri, sunt 120 de kilometri de aici până la... Da. Ok. Andiamo verso est. Deci o să ne îndreptăm acum spre est, dar granița, frontiera cu Toscana e la 120 de kilometri mai la sud. Questa è la foce Asta se numește la Foce. del fiume di Genova. La Foce le fiume di Genova. Dove ce di là? Le fiume? Da. Aici se varsă, scuzați-mă. Da, sub noi se află râul Genova, care se varsă chiar aici în mare. Deci este... Era stato coperto durante i lavori. Deci, s-a acoperit albia râului în perioada dictaturii musoliniene. Noi acum ne aflăm chiar deasupra râului, el se varsă în față aici. A destra è il centro dello Fluviului. delle esposizioni. Pe dreapta este centrul de expoziții, Il palazzo dello sport è tutto da Palatul restaurare. Sporturilor, însă toată această zonă este în curs de a fi renovată. Salone molto importante, il salone della nautica, il salone internazionale. Aici se organizează în fiecare an Salonul Internațional al Nauticii. Ora stiamo andando verso la parte di Genova molto bella. Și acum vom intra într-o parte foarte frumoasă a Genovei. Perché è dove le persone soprattutto vivono e ci sono spiagge, Pentru că aici se află restaurante, centre sportive și plaje. andiamo a vederlo tra un pochino. De îndată ce vom avansa un pic, o să vedem acest fapt, Sono acest delle lucru. case molto belle Sunt case foarte frumoase ed è facile immaginare che Și este sono ușor. persone benestanti che possono spendere molti soldi per comprare le case. și e ușor să ne imaginăm că nu oricine își poate permite să cumpere o casă aici. Aici costă mai mult în această zonă. Deci cei cu dare de mână își pot permite. Adesso andiamo Și imediat vom vedea aceste case. e soprattutto molto mare. Și o să vedem de asemenea bulevardul aflat la mare, care este de asemenea foarte frumos, pe care mergem și noi acum. Pe dreapta o să vedem Dove. Aha, puțin mai în față o să vedem caracteristica acestei părți a orașului. Revin imediat. E tu sei in città, Este că te afli în oraș, ma è come essere in un paese della Riviera Ligure. dar este ca și cum te afla într-o frumoasă localitate aflată pe riviera Ligurică. Perché per 100 km Pentru că pe distanța 100 de kilometri sono solamente numai spiagge sunt
numai plaje, piccoli quartieri di Genova mici cartiere ale Genovei o piccole città della Liguria. sau mici orașe ale Rivierei Ligurice. Ed è una cosa molto particolare. È una cosa particolare. Și este o rațiune Perché da poi in poi pentru că de aici încolo è tutto bello. totul e foarte frumos. Tutta una riviera per 100 km. Este pe 100 de kilometri se întinde o rivieră superbă. Există două riviere aici, Ponente și Levante. E questa è Levante. Asta este Levante. Deci dincolo de Genova, în spatele nostru, până la coasta de Azur, este Ponente. Ponente înseamnă apusului și Levante e a răsăritului. Cea pe care intrăm noi acum. Però qua siamo ancora in città. Acum încă ne aflăm la oraș, în oraș. Un po' promenade Sanglè di Nisa. Și ideea este că seamănă cu Promenade des Anglais din Nisa. Acum vedem și partea aceea pescărească. Uitați, micile restaurante pescărești pe dreapta. Asta despre care ne spuneam mai devreme. Că aia n-am tradus, acum am tradus. Deci aici se află câteva restaurante pescărești în zona asta. E qua Avem de asemenea un centru sportiv aici unde se practică... barche in legno per pescare, si chiama Rozzo. Aha, deci aici se găsesc de asemenea tipicele nave pescărești, bărci pescărești.